Bună ziua, sunt Cristina Raș și vă invit să explorăm conexiunile dintre minte, trup, spirit și suflet pentru o conștientizare și aprofundare a procesului de cunoaștere de sine în vederea atingerii armoniei dintre ele. Cu invitata mea de astăzi vom discuta despre vindecarea cuantică. Bine revenit, Monica Cosma, în proiectul nostru In Concordia. Bine v-am regăsit! Monica, aș dori să continuăm discuția pe care am început-o în episodul trecut, în care am vorbit despre importanța vibrației personale și a centrării în sinele divin în contextul actual. Și aș dori să continuăm astăzi să discutăm despre tehnicile de manipulare colectivă și cum răspundem ca să anulăm efectele. Da. În primul rând, o să facem o foarte scurtă trecere în revistă a tehnicilor de manipulare pe care majoritatea le cunoaștem. Pentru că aș vrea să insist mai mult pe modul de reacție sau pe modul de ieșire de sub influența acestor tehnici. Și o să încep prin a spune că tehnicile de manipulare colectivă au fost, să spunem, aduse la cunoștința oamenilor de multe persoane, de multe studii psihologice, de multe studii. Eu vreau să merg puțin pe aspectul, să spunem, metafizic, pe care îl poate avea o tehnică de manipulare în planul fizic, psihologic. Și o să mă refer la aspectul metafizic al acestor tehnici de manipulare. Cele mai utilizate tehnici de manipulare în această perioadă, de fapt, în această perioadă nu este nimic nou. Acum noi începem să le identificăm, începem să le vedem cu ochiul liber, dar ele au existat întotdeauna de mii de ani. Și o să merg înapoi până la cauza sau structura metafizică a acestor tehnici de manipulare, pentru că tot în mod metafizic se va putea înțelege de ce vibrația personală și centrarea în sinele divin ne ajută să contracarăm aceste tehnici și nu putem să o facem la un mod colectiv, da? Sau printr-un conducător care să facă ceva sau printr-o instituție care să facă ceva, ci totul depinde de noi, de vibrația noastră și de interiorul nostru. Deci, cele mai des recognoscibile tehnici de manipulare ar spune toată lumea că sunt în mass media. Și e adevărat, doar că în mass media este efectul. Adică ceea ce se vede este să spunem, ultimul instrument vizibil, dar în spatele acestui instrument vizibil, tehnicile de manipulare sunt mult mai profunde și cu implicații metafizice. Deci, structura în care noi funcționăm în 3D este structura mentalului colectiv. Și mentalul colectiv este practic manipulat prin aceste tehnici. Noi nu suntem manipulați individual, ci colectiv. Prin ce? Prin aceste strategii cele mai eficiente de manipulare, prin această tehnică de manipulare care se numește creează criza și apoi vină cu soluția. Da. Și asta este ceea ce putem regăsi pe toate planurile, începând de la ce vrei tu până la ce vrei tu, în sensul că terorismul, da, care ne ține încorsetați într-o formă de control Big Brother, este o formă de manipulare determinată prin faptul că cineva creează această problemă și tot acel cineva vine cu soluția. Cei care creează criza o creează pentru a ne manipula în a accepta soluția lor ca formă de control. Deci, cine creează terorismul și de ce? O grupare, să spunem, care dorește un control asupra populației și dorește să introducă niște forme de control, creează o criză a terorismului. Suntem atacați, suntem în pericol, dar ei creează această iluzie, această situație falsă
după care ei vin cu soluția și soluția impune niște forme de control pentru că ne apărăm de terorism. Același lucru se întâmplă cu băncile. Da? Se creează o criză, da? Se creează o criză financiară și după aceea tot cei care au creat criza financiară vin cu soluția. Vă dăm noi credite, vă ajutăm, vă dăm împrumuturi, vă dăm nu știu ce. Dar, de fapt, dorința este de a controla populația, de a o face dependentă de sisteme. Și toate sistemele în care noi funcționăm sunt bazate pe aceste tehnici de manipulare prin care oamenilor li se creează iluzia de siguranță, de confort și, de fapt, pe de altă parte, ei își cedează puterea acestor sisteme, ajung dependenți de aceste sisteme și acceptă ca fiind salvatoare soluțiile pe care le propun exact acele sisteme care au creat criza. Dar unde este, de fapt, ignoranța? Ignoranța este în faptul că oamenii văd doar ceea ce li se prezintă la suprafață. Văd doar ceea ce prezintă mass media, adică ce? Cine sunt salvatorii și cine vine cu soluția. Ce nu vede omul în mass media? Cine creează criza? Și faptul că acest cineva care creează criza nu este cunoscut sau este, să spunem, denaturat, este plasat în responsabilitatea altcuiva, care de fapt n-a nicio treabă, asta de ce se poate întâmpla? Pentru că oamenii nu au această capacitate de a vedea dincolo de aparențe. Și pentru că mass media prezintă doar ceea ce vrea să ajungă în mentalul colectiv ca informație. Adică cine sunt salvatorii? Creatorii crizei sau cei care au generat criza sunt ascunși de cunoașterea publicului. Ceea ce se întâmplă în acest 4D acum este că cu influxuri de lumină puternică ies la suprafață cei care creează criza. Că pe salvatorii știm. Șocul maxim și ceea ce va trebui să acceptăm și să alchimizăm este că cei care sunt salvatorii sunt de fapt cei care creează inițial criza într-o formă de manipulare, într-o strategie în care oamenii sunt ținuți în ignoranță. Și asta se întâmplă cu toate sistemele de asigurări, asta se întâmplă cu asigurările medicale, asta se întâmplă cu toate formele de inducere, da? Cu publicitatea care mass media prezintă ceea ce îi se spune să prezinte și categoric. Și prezintă doar ceea ce prezintă doar salvatorii. Ea nu prezintă și creatorii crizei. Bun, ce face însă mass media în plus? Folosește foarte multă publicitate în toate felurile și transmite foarte multe mesaje subliminale prin toate formele de publicitate și prin foarte multe emisiuni pe care le promovează, adică mesaje subliminale de frică, de dependență de sisteme, de toate sistemele, da? Și este suficient să ne uităm la ceea ce reprezintă cea mai mare pondere în publicitate. Medicamente, credite. Deci, dacă stai să te uiți o zi doar ca să studiezi ce publicitate poți să vezi, bine, consumismul. Consumismul este cumva consumi, oricum mănânci, oricum că îți cumperi de acolo sau de acolo, să spun că nu e atât de toxic, că te face să cumperi un produs în locul altui produs. Forma de manipulare este că în publicitatea de medicamente și în publicitatea de credite bancare, ei îți prezintă, iată, soluția. Asta este soluția, medicamentul miraculos, creditul minunat care te scoate din probleme. Dar nu-ți prezintă și cine creează și menține boala pentru care tu ai nevoie de acest medicament. Dar tu, Moni, întrebarea mea... Dar întrebarea mea este,
Este oare atât de important să știm noi cine sunt creatorii crizelor, din momentul în care noi ne dăm seama că se vrea să fim manipulați? Nu știu dacă este atât de important să știm cine sunt creatorii, ci să ne dăm seama, într-adevăr, că și creatorii și salvatorii sunt aceleași persoane. Dar cum îți dai seama? Păi cum îți dai seama? Pentru că ar trebui să ne dăm seama prin faptul că din momentul în care căutăm o soluție, deci odată ce ni se integrează, ni se inspiră frica, să zic așa, și apoi se vine imediat cu soluție exact la acea frică. Din momentul în care noi nu înțelegem că frica se gestionează de către noi în interiorul nostru și că mergem în exterior, deci clar noi dăm puterea salvatorilor, da? Le dăm puterea și atunci noi, într-adevăr, vom fi niște manipulați, ca niște oi. Și atunci... Păi asta se întâmplă acum. Dar de ce? Da. Și acum ajungem la aspectul metafizic. Da? Pentru că această paradigmă 3D, așa cum am spus, funcționează pe un principiu al oamenilor. Cred ceea ce văd sau nu cred până nu văd. Nu-i așa? Și asta este inversiunea maximă care a fost folosită la baza tehnicilor de manipulare. Și acum intru în aspectul metafizic. Deci, atâta timp cât noi, ca colectivitate, am fost, să spunem, manipulați, dezinformați în mod constant, acele manipulări au devenit convingerile noastre. Și manipularea sau dezinformarea numărul 1 este că nu trebuie să crezi decât ceea ce vezi. Da, și asta este baza științei în lumea asta, da? Deci tu vorbești de sinele superior. Unde e sinele superior? Cine l-a văzut? Nu l-a văzut nimeni, nu există. Nu l-a văzut nimeni, nu există o bază științifică. Da. Nu există o bază științifică, înseamnă că eu nu pot să văd ce spui tu, nu pot să văd, nu cred. Da. Da sau nu? Bun. Și atunci, exact acesta este, cum se spune, asta este baza manipulării. Și îți explic cum. Am mai spus și repet, la momentul ăsta și de multe mii de ani, oamenii de pe pământ, oamenii, sunt de mai multe origini extraterestre care au venit să experimenteze în planul ăsta fizic, suflete care au procesul ăsta de reîncarnare pentru evoluție spirituală și totul a început din 5D. În momentul în care au început să se joace în 4D cu întunericul, acolo s-a întâmplat ceva, o inversiune. Care inversiune? Dacă corpul uman este o hologramă a conștiinței înalte, care vine să experimenteze aici în fizicalitate, ca suflet, în 4D, reptilienii și anumite instrumente create inițial de oamenii din 5D au început să creeze forme, corp ale entităților demonice și forme corp ale oamenilor, holograme simulate. Deci, noi vedem pe stradă, în realitatea noastră, oamenii ca fiind toți la fel. Da. Însă, există printre noi, printre oameni, există mai multe feluri, dacă vrei, de oameni. Unii care sunt de proveniență extraterestră din vibrații înalte. Unii care sunt materializări ale instrumentelor create negative din 4D, reptilieni și alte forme de entități de vibrație joasă care mențin ce? Dualitatea. Dar noi în 3D îi vedem pe toți la fel.
tu dacă mergi pe stradă și vezi un om, tu nu poți să spui că omul ăla este o entitate înaltă care și-a luat un corp fizic, o entitate de lumină care și-a luat un corp fizic, sau este un reptilian, sau este o clonă fără suflet, sau este un hibrid reptiloid. Nu poți să spui. Întrebarea este, cum le recunoști? Nu contează cum le recunoști la momentul ăsta în discuție, pentru că, spun de ce, pentru că atâta timp cât oamenii sunt în ignoranță, în 3D, toți arată la fel și oricare ar putea fi oricare. Deci nu putem în 3D să spunem ăla e așa și ăla e așa, pentru că, de ce? Pentru că, în primul rând, nu avem un reper clar și asta ar crea foarte multă ură la nivel de 3D, pentru că oamenii n-ar putea să accepte aceste adevăruri. Da, clar. Și atunci ele nu se dezvăluie în 3D. Dar încep să se dezvăluie pe măsură ce crește nivelul de conștiință. Și când am spus că există acești reptilieni care există în 4D și care pot să-și ia o hologramă corp umană de mască și să arate pe stradă ca cel care este din Pleiade și are un corp uman, da? Sunt acei star seeds despre care se vorbește în spiritualitate și care sunt, conform unor informații, 4 miliarde jumate. Asta ce înseamnă 4 miliarde jumate? Asta înseamnă că restul de 4 miliarde, deci unul din doi, nu sunt din aceeași proveniență. Și conform altor studii al lui Gurdjieff și Morafiev și alții care au studiat lucrurile astea, care spun că unul din doi sunt fără suflet, asta înseamnă că fără suflet înseamnă că sunt simulări ale matrixului 4D, înțelegi? Da. Simulări care au corp holografic ca și o hologramă a unei conștiințe, dar sunt holograme create de un computer biologic central, înțelegi? Care manipulează aceste conștiințe și controlează aceste conștiințe și aceste conștiințe sunt cele care, și mare atenție la ce spun acum, sunt cele care denaturează acest principiu cred ceea ce văd. Adică sunt instrumentele care execută programul de boală, programul de îmbătrânire, programul de moarte și apar aceste boli, îmbătrânire și moarte în realitatea lor, holografică, fără suflet, ca executanți a unui program de autodistrugere prin boală, îmbătrânire și moarte a sufletelor. Și sufletele fiind în 3D amnezice, nu știu cine sunt, ce fac? Văd că ăla s-a îmbolnăvit de cancer și nu s-a vindecat. Ălalt s-a îmbolnăvit de cancer și s-a dus să facă citostatice. Ălalt s-a îmbolnăvit de eu știu ce boli noi apărute, care sunt... Ideea, da, ei ajută la întărirea ideii de frică, de moarte. Ei nu numai că ajută la întărire, ei creează convingerile sufletelor că se moare, că se îmbătrânește și că se îmbolnăvesc. Și în momentul în care sufletele, pe principiu dacă eu îți spun de 10 ori pe zi că ești proastă, la un moment dat ajungi să crezi. Da. Și dacă suficient de multe realități virtuale cu boli, îmbătrânire și moarte creezi în realitatea sufletelor, ele văzând că ăla moare, ăla se îmbolnăvește, ăla moare, ăla se îmbolnăvește, ăla moare, ăla se îmbolnăvește, ăla îmbătrânește și moare, această realitate pe care o văd devine convingerea mea. Și în momentul în care a devenit convingerea mea, încep să creez din această convingere și în realitatea mea același lucru. Asta s-a întâmplat cu valul 1, valul 2 de orice. COVID. Valul 1. Cine a fost valul 1? Valul 1 a fost valul demonstrativ, în care au folosit holograme corp, înțelegi?
care s-au îmbolnăvit de virus, care cădeau pe stradă retezate, care au murit. Și asta ce a făcut? A creat o realitate pe care sufletele au văzut-o și au zis, bă, chiar se moare, chiar e nasol, chiar se întâmplă, chiar nu știu ce. Și văzând-o, pentru că ei cred ceea ce văd, categorii, da, au integrat-o și au adus-o în manifestare. Unde? În valul 2. Deci în valul 1 a fost demonstrativ, folosindu-se holograme corp fără suflet, și valul 2 a fost pe bune, pentru că sufletele care sunt în ignoranță în 3D și cred doar ceea ce văd și își creează convingerile pe baza a ceea ce văd, au început să crea, bă, chiar se moare, chiar e nasol, chiar... Da? Păi și atunci cum răspunde? Și au creat singuri. Cum? Și atunci, ceea ce se întâmplă este că noi nu putem să facem diferența între un suflet și o hologramă atâta timp cât sufletul este adormit, cât este amnezic, cât nu știe cine este și atâta timp cât nu poate în felul ăsta să iasă din mentalul colectiv, să iasă de sub această manipulare. În momentul în care începe procesul de trezire și ăsta a început, da? Se întâmplă iară valurile. Care sunt valurile? Prima dată se trezesc cei care au început trezirea de mult și acum sunt acești deschizători de drumuri, învățători spirituali, vindecători, da? Care spun oamenilor ce se întâmplă. Cine va rezona cu ceea ce spun ei, valul întâi? Care și-au dat seama cum funcționează lucrurile, care au ieșit din această paradigmă, care încearcă să dizolve această paradigmă. Da? Ăștia sunt primii care după aia transmit informația. Cum fac eu acum? Transmit informația. O să fie două categorii de oameni care unii care vor rezona cu ce spun eu, în afară de cei care spun același lucru pe care le spun eu. Da. Dar cei care află lucruri noi. Vor fi unii care vor rezona cu chestia asta și își vor pune întrebări și vor avea curiozitatea să exploreze și să, băi, poate nu e chiar așa, poate că undeva e ceva, putem face ceva, încep să-și pună întrebări. Și sunt cei care nu pot, orice ar face, să iasă din această condiționare în care ei există, pentru că ei sunt portaluri organice. Și, ghici ce? Aceste portaluri organice nu pot să ascensioneze, pentru că nu au materialul genetic. Ei sunt portaluri organice, sunt corpuri biologice, dar care nu au acea scânteie divină. Ei sunt inteligență artificială biologică. Sunt creații ale hologramei 4D. Ceea ce vedem noi acum este că această realitate care trebuie să ne convingă de menținerea bolii, menținerea îmbătrânirii, menținerea morții, este formată din 50% din oameni, plus minus. 50%. Ceea ce se reflectă în alegerile din toate țările. Sunt 50%. Da. Ideea este că noi nu trebuie să ne gândim la cine sunt cei 50% care nu rezonează și care sunt holograme. Da. Nu ne interesează, pentru că atât timp cât suntem adormiți, ne comportăm ca ei. Nu poți să faci diferența. Cum se face totuși diferența? Fără să faci diferența. În momentul în care cei care au capacitatea să se trezească o fac, ei în mod natural ies de sub influența acestor sisteme de control. Și în momentul în care se trezesc, ei reprezintă o lumină în conștiința colectivă, o lumânare, da? Care mărește lumina conștiinței colective. Fiecare dintre noi, când ne trezim și ieșim din aceste manipulări, devenim ca o lumânare. Da? Și cu cât mai multe lumânări, cu atât mai mare este lumina care se creează. Și cu cât mai mare este lumina care se creează, de asta ți-am spus că întunericul, la un moment dat, se dizolvă. Ce înseamnă că se dizolvă? Efectiv, în momentul în care sufletele ascensionează în dimensiunea 5-a, să spunem, da, se trezesc, își revendică suveranitatea, libertatea și decid că nu vor să fie manipulate, decid. Pentru că asta înseamnă
să-ți revendici suveranitatea și puterea interioară și sinele divin interior, da? Să ieși de sub aceste sisteme de manipulare și control. Și în momentul în care își revendică suveranitatea, se aprinde o luminare în plus în mentalul colectiv și asta luminează întunericul. Și întunericul, în momentul în care se luminează, se dizolvă. Deci, se dizolvă este literal. Pentru că dacă foarte mulți oameni cu capacitate de ascensiune, trezire, ieșire din acest matrix inversat, prin recunoașterea lui, în momentul în care l-ai recunoscut, în momentul în care ai decis să ieși, gata, el nu te mai poate afecta. Decât atâta timp cât crezi în el și crezi în falsa realitate pe care ți-o prezintă prin aceste holograme corp. Da. Și atunci, ieșind din această manipulare individual, tu, de fapt, dizolvi efectiv acele holograme corp care nu au suflet. Se dizolvă. Adică nu mai există. Se dizolvă. Adică, practic, ălea nu se transformă, ălea se dizolvă. Și faptul că noi, prin această lumină, începem să dizolvăm însuși matrixul ăsta inversat, este faptul că realități care au existat și situații care au existat, pur și simplu dispar. Asta e cuvântul, dispar. Deci, în momentul în care noi abordăm această problemă a mentalului colectiv, nu putem să o abordăm decât individual. Și restrâng problema colectivă la arealul meu personal. Și încerc să constat, pentru că ceea ce e valabil în mic, e valabil și în mare. Da. Dacă mentalul colectiv se confruntă cu manipulare, dominare și control prin sisteme, individul se confruntă în realitatea lui cu dominare, manipulare și control prin cine? Prin persoanele din jurul lui. Și atunci pe mine nu mă interesează să identific vreo clonă, dar mă interesează să identific un partener, un prieten, un coleg de muncă, un coleg de afaceri care mă manipulează, mă controlează și mă domină personal. Și dacă eu ies din această dominație individual, din realitatea mea individuală, da? Am un partener abuziv. Ce trebuie să fac? Trebuie să ies, pentru că altfel mă domină și mă controlează. Fac asta la nivel individual. Tu ești, să spunem, eu știu, manipulată de un partener de afaceri și constați lucrul ăsta și decizi că nu vrei să te lași în continuare manipulată, că îl vezi că te manipulează, îl vezi că te domină, îl vezi că te controlează și spui stop. Unde spui stop? Nu spui stop la televizor, nu spui stop la Trump sau Biden, spui stop în realitatea ta, la forma de manipulare, dominare și control pe care o trăiești tu în realitatea ta și îți asumi independența și suveranitatea de ființă divină unde? În realitatea ta. Da. Adică nu mă las dominat, nu mă las controlat, pentru că eu sunt centrat în sinele meu divin interior, am încredere în procesul vieții și nu trebuie să mă las dominată, controlată și manipulată de tine ca să-mi dai și tu de un leu bomboane. La o adică. Da. Că altfel mor de foame sau nu pot să mă descurc sau îmi pierd proprietatea sau casa sau trebuie să împart sau trebuie să despart sau trebuie să nu știu ce. Deci ca și concluzie îmi spui că pentru a anula efectele trebuie să ieșim din această dominare, să nu ne lăsăm manipulați și să înțelegem că și chiar creatorii crizelor devin salvatorii noștri. Deci, da. Salvatorii, bineînțeles, între ghilimele, că la urma urmei salvarea nu vine din exterior decât dacă le dăm noi puterea să ne aducă vindecarea și... Da, și mai mult decât atât, ceea ce vedem, trebuie înțeles foarte exact că ceea ce vedem macro, vedem și micro. Da. Deci, dacă noi ne referim la mentalul colectiv, vedem această formă de manipulare colectivă menținută prin frică, prin dezinformare și prin ignoranța modului de creare a realității. Deci, noi nu știm că ceea ce vedem poate să fie
o falsă imagine care ni se servește ca să credem în ea, ca pe urmă noi să ne o aducem în realitatea noastră prin propria creație. Asta se întâmplă cu toate aceste filme și toate aceste documentare și toate aceste imagini pe care ni le prezintă mass media într-un mod părtinitor, ca să ne creeze o imagine a realității în care noi să credem, ca apoi din credința noastră, din convingerea noastră, să o aducem în realitatea noastră. 1. Și 2. Ceea ce vedem în mare, vedem în mic. Da, da. Deci nu trebuie să ne preocupe cine este portal organic și cine este suflet, pentru că la nivelul 3D de amnezie nu poți să faci diferența. Da, și un suflet netrezit se comportă ca un portal organic fără suflet. Dar diferența este că în momentul în care eu, în realitatea mea, sunt manipulată de o persoană din jurul meu, dacă eu mă las manipulată, persoana asta va continua să mă manipuleze până când? Până când o să spun eu stop. Și în momentul în care eu spun stop, atenție, atunci acea persoană, dar nu mă interesează pe mine, este problema ei, dacă este un portal organic, dispare. Deci dispare din realitatea mea. Câte cazuri n-au fost? Că te-ai întâlnit cu cineva, ai avut o combinație, o ceva și n-ai mai auzit de persoana aia de 30 de ani. A dispărut. Da, nici nu o să mai existe vreodată în realitate. A dispărut și gata. Sau, dacă acea persoană, în momentul în care eu ies de sub această manipulare directă și mi-asum că nu mă las manipulat, că nu am de ce, da? Îmi revendic suveranitatea și libertatea de a face ceea ce consider eu că trebuie să fac, să nu mă las manipulat de X. Dacă acea persoană X este o persoană cu suflet, atunci va avea ceea ce spuneam, mustrări de conștiință și atunci faptul că eu mă retrag din această manipulare directă îi declanșează trezirea. Conștiința. Băi, uite ce i-am făcut, uite ce nu mai fac. Aleg să fiu altfel, Dar dacă persoana este un portal organic, ea nu are această conștiință individuală să mă vai ce rău îmi pare. Da, nu are mustrare. Înțelegi? Și atunci, în momentul în care eu mi-am revendicat independența, suveranitatea și am ieșit de sub influența ei de manipulare, ea dispare din realitatea mea, pentru că efectiv lumina mea a făcut să se dizolve acest întuneric. Apropo de Agent Smith din Matrix, Matrix-ul ăla trebuie înțeles și văzut foarte bine, pentru că spune foarte multe lucruri. Și tu ai spus ceva la un moment dat și vreau să subliniez și cu asta închei. Acești Agent Smith, această creație holografică a Matrix-ului inversat, în acest computer biologic care menține această structură inversată, sunt umbrele noastre. Și în momentul în care eu sunt manipulată în realitatea mea imediată, individual, da? Sunt manipulată de un Xulescu, care este un portal, da? Atunci înseamnă că eu trebuie să învăț să nu mă las manipulată. E un instrument creat de umbra mea, pe care mi-o văd în exterior. Da, ca o oglindă, nu? Ca o oglindă. Și rezonez cu chestia asta, înțelegi? Și în momentul în care eu îmi revendic această eliberare, îmi vindec această slăbiciune de a mă lăsa manipulat, înseamnă că eu mi-am aprins o lumină peste acea umbra mea pe care mi-o vedeam în Agent Smith, înțelegi, în exterior. În momentul în care îmi luminez această slăbiciune sau această umbră interioară, umbra holografică Agent Smith a dispărut din realitatea mea. Și deci, mecanismul nostru este munca cu noi înșine, munca în arealul nostru individual, pentru că atâta timp cât noi avem umbre în interiorul nostru de luminat, ele se vor manifesta în exteriorul nostru prin Agent Smith sau suflete netrezite care se comportă la fel. Deci eu nu pot să spun dacă cineva mă manipulează că este fără suflet, dar pot să spun că este o umbra mea. Eu îmi luminez umbra și dacă acea persoană este un portal organic, se dizolvă. Dacă este un suflet, se trezește.
Și în felul ăsta, din aproape în aproape, Agent Smith se dizolvă unul câte unul din interior Se trezesc. și sufletele se trezesc. Da, Monica. Și ăsta este un proces natural care putem să-l dezvoltăm în momentul în care înțelegem modul de creare a realității și în momentul în care înțelegem că acest matrix inversat n-a făcut altceva decât să ne prezinte o realitate holografică inversă decât cea cu care am început noi această experiență. Deci noi am început experiența într-un matrix de creare a realității din sănătate perfectă, din tinerețe veșnică și viață fără de moarte și matrixul inversat holografic care a folosit clone, atenție, a folosit clone care au creat o realitate iluzorie, destructivă, în care au introdus boala, îmbătrânirea și moartea, au menținut suficient de mult această hologramă în realitatea exterioară, până când oamenii au început să creadă în ea și a devenit propria lor convingere. Și atunci a început să se diminueze longevitatea, sănătatea și au început să moară din ce în ce mai repede. Pentru că ăstea nu sunt altceva decât programe. Da. Și un program nu funcționează decât când este convingere. Și ca cineva care vrea să te manipuleze, să te convingă de ceva, creează o realitate virtuală pe care o vezi și dacă tu trăiești din convingerea că ceea ce vezi e adevărat, începi să crezi în asta. Atunci devine realitatea ta. Și atunci devine realitatea. Mulțumesc, Monica, pentru intervenția ta de astăzi. Te aștept în episodul următor, în care aș dori să vorbim despre munca interioară pe care trebuie să facem fiecare în parte, în așa fel încât să ajutăm la creșterea vibrației colective, pentru că asta este cel mai important lucru pentru a face ca manipulările să nu mai aibă efect asupra noastră, ca să aducem cât mai multă lumină. Îți urez o zi minunată și te aștept. Mare drag, mulțumesc mult, vă îmbrățișez.